Scenariul exercițiului din gara Giurgiu Oraș a vizat eliberarea unor ostatici. Acțiunea derulată de trupele Serviciului de Intervenții și Acțiuni Speciale din România și omologilor bulgari a avut loc în cadrul unui proiect european comun. Activitatea care se desfășoară în acest moment în gara din Giurgiu are loc în contextul aderării României la Uniunea Europeană și în perspectiva integrării în spațiul Schengen. În acest scop am inițiat un proiect finanțat din fonduri europene, intervenții speciale în situații limită, care presupune armonizarea tacticilor de intervenție între structurile de intervenție din Poliția Română și Poliția Bulgară. În acest moment, activitatea se desfășoară în gară, urmând a se armoniza tacticile de intervenție, ce au ca obiectiv eliberarea ostaticilor aflați într-un tren de călători. Vor mai fi executate pe parcursul timpului de asemenea exerciții de antrenament? În acest an va mai avea loc încă o activitate de acest gen în toamnă, iar anul viitor vor mai avea loc două activități pe navele, pe două nave fluviale, probabil în Giurgiu sau la Calafat.